Salutare tuturor și bine v-am găsit la episod de Clash Royale. Ei bine, vreau să vă mulțumesc pentru suportul acordat la episodul trecut. Nu de Clash Royale, ci la reacția aceea la Raw Vision. Videoul a ajuns 8 în training, momentan când filmez eu este numărul 8 în training, ceea ce mi se pare extraordinar de tare. Nu m-aș fi așteptat la asta, dar vom continua cu seria noastră obișnuită de Clash Royale. Cu acest deck pe care l-am făcut data trecută și v-am zis eu că e foarte bun. Ne-am jucat foarte bine cu data trecută pentru că eram și foarte obosit, era vreo 2 dimineața când filmam, dar acum de-abia m-am trezit și hai să vedem ce facem. Avem asta cu gem rush, deci o să avem gemuri dacă e să câștigăm sau ceva, cred, ceea ce e foarte, foarte tare. Bun, hai să vedem, level 9. Pun un elixir collector. Bun, tipul ăsta ce face? Văd că pierde elixir în momentul de față. Oh, nu. Oh, nu, pot să cred așa ceva. Da. Ok, văd că și-a luat-o witch-ul meu, dar o să-și ia și bandita lui. Avem mult mai multe elixiri ca el, așa că putem să punem un golem liniștit. Bun, o să mai punem un Night Witch și o clonă. Și cam asta a fost și turnul lui, aș putea spune. Wow! Opa, stai că a pus și bandita. Asta nu prea e ok. Aș putea spune, dăm o clonă. Da, am dat o clonă doar la un golem. Da, ok, destul de slab. Destul de slab atacul ăsta. 1800, da, are cărți foarte bune tipul ăsta, trebuie să recunosc. Dar o să-i mai punem un golem fix aici. Haide, te rog, în fața witch-ului. Nu pot să cred. Oh my god, ok. Zep aici. Foarte bine. Dar n-am clonă, n-am clonă, asta e problema. Punem un Night Witch. Ok, și clonă aici, rapid. Ok, am luat turnul, asta e foarte, foarte bine. Mai punem un Witch aici să atacăm totul. Și cred că ăsta a fost meciul, nu? Mai punem un Skeleton Army aici să iei... degeaba, ok, am înțeles. Da, cam degeaba. Bun. Zap. Pac. Oh, ok. So you wanna go that route. No! Bă, alo. Alo, eu trebuia să dau ăsta, Inferno Tower, nu clonă. De ce s-a atât de prost eu oare uneori, mă întreb? Dar mă întreb des asta, dar niciodată nu găsesc un răspuns. Oh my god. Punem și un de-asta aici, atacați ăsta! Am câștigat meciul. A fost foarte, foarte aproape, dar l-am câștigat. Pentru că nu mai aveam chef să merg în overtime cu tipul ăsta, că avea un deck bunișor. Hai să mai continuăm episodul cu încă un match. Să dăm un pic mai încet, aș putea spune, jocul. Ok, level 8 în sfârșit. Cineva de rangul nostru. Bun, asta e foarte important. Vedem ce facem. Punem un witch. Oh my god, pe bune. Ok, atunci o să-i pun un Night Witch și o clonă ca să-i scoatem ăla foarte ușor. Facem așa, dăm clona. Și am luat ăsta instant. Da. Acum o să avem o mică problemă cu witch-ul ăsta. Dar nu cred că e o problemă atât de mare. Ăsta aici. Foarte, foarte frumos, am scos tot. Și witch-ul cu Inferno Tower ăsta, perfect. E foarte bun Inferno Tower, îmi place mult. Bun, acum ce facem? Punem un elixir collector jos și pompăm, frate. Pompăm și facem un atac de n-o să-l poată opri cu absolut nimic.
Bă, ăsta e cretin. Deci tipul ăsta este absolut cretin. Chiar nu știu ce încearcă el să facă, dar nu cred că îi va reuși. Chiar deloc. Ok, bine, i-a ieșit un pic, dar nu mult. Că noi punem, de fapt știi ce, nu mai punem nimic. Nu mai punem absolut nimic, punem direct un golem aici. Nu l-am atacat cu golemul până acum, nu? Da, e perfect. Ok, doar că nu am cărți. Trebuie să-mi fac cycle la cărți, pentru că n-am cărți. Nu mi-ai nimerit nici golemul, nici pompa. Bravo, frate. Witch-ul ăla, dar coaie, n-am ce să pun, frate. Asta e problema. Ok, scoatem ăsta. Bă, frate, dar nu am ce să pun. Oh, ok, trebuia să am grijă. Da, trebuia să am grijă, e vina mea. Punem aici un skeleton army, nu știu, să facă ceva. N-am idee. Mai dăm și un zap. Mai punem unde ăsta să atragem atenția. Da, ok, am pierdut meciul ăsta. Ne-a făcut un atac foarte bun. Nu mai am cum să opresc tot atacul ăsta. Este imposibil să-l opresc. Deci, da, ăsta a fost meciul. Am pierdut, din păcate. Da, minunat. N-am luat nici măcar o coroană. Absolut oribil. Am răcit puțin, frate, și mă enervează atât de tare, atât de oribil să fi răcit, doamne. Level 10, ce ar trebui să-i fac eu la ăsta cu level 10? Pe bune. Ok. Mam, Elite Barbarians. Da-ți, frate, în ăsta, mă. Bă, da, bandita asta e mega OP, frate. Mega OP. Uite, frate, mi-a distrus peca ăsta tot, ești nebun. Tot. Wow. N-am ce să pun acum. No, imposibil. Bă, dacă am multe vrei. No, asta zic. Asta o să te pârlească și după și pe muschetiră. Na, s-a mort că n-ajunge la muschetiră. Ok, nu o să-mi irosesc elixirul. Ok, mi-a pus un giant. Things start to get interesting now. Cam greu cu ăsta, frate. Elite Barbs. Stați dracu acolo. Și punem noi un d-asta aici. Bine. Știi ceva? Urăsc Elite Barbarians din tot sufletul meu. Îl urăsc. E cea mai oribilă carte, frate. Și clonă. Vș! Perfect. Și atacăm turnul cu clonele. Ia, uitați cum se duce. Mă rog. Na, nu se duce nimic, dar vorba vine. Ok, și acum încercăm să scoatem ceva. Nu știu cât ce o să reușim să scoatem de aici, dar ok, niște Elite Barbs și un Zap. Ok, mai dăm și noi un Zap. Ce cred să noi n-avem Zap sau ce? Și clonă. Bun. Mai luăm ceva din turnul ăsta. Nu foarte mult, 2800. Mai dăm un Skeleton Army, că e bun. Mai dăm și un Night Witch. Hai să luăm tot, te rog eu frumos. Tot vreau să iau, absolut tot. Pf, mai pun un golem, nu știu, nu am... Bă, nu, am dat și Zep-ul pe lângă. Oh my god, absolut oribil. Da... nu pot să cred că am pierdut meciul ăsta. Eram atât de aproape de câștig.
2399, oribil. Hai să sperăm că îl câștigăm meciul ăsta level 8, destul de ușor, să vedem ce deck are. Trebuie să-l câștigăm pe ăsta, nu accept o înfrângere. Punem un elixir collector aici. Bun, ne-a pus un baby dragon, n-am cu ce să atac, așa că o să pun un inferno tower aici. Ok, mi-a pus două, dar astea și o să pun ăsta aici. Și ăsta așa. Perfect. Bun, și Valkyria aia ce încearcă ea să facă? Că nu o să reușească să facă nimic. Dă și turnul și scheleții și witch-ul și tot ce mai vrei tu. Ei, mi-a dat un pic de damage, da, trebuie să recunosc. Punem un Nightwitch aici. Oh, degeaba. N-a fost cea mai bună combinație, trebuie să recunosc. Da, într-adevăr. Punem noi un Inferno Tower aici, frumos. Oh, ce cu ăștia? Punem ăsta aici, nu știu. Cam inutil, dar merge. N-aveam nimic să pun. Bine, frate, gata. Pun un golem. Foarte bine. Ia să vedem. Mai punem și un witch în spatele lui, dar mai târziu un pic. Ca să dăm și clonă să nu... Să nu se aștepte. Bun, ok. O, un inferno, inferno ăla e bun rău de tot. Dar n-o să facă mai nimic golemul meu. De fapt, ba da, o să facă. Că dau imediat clonă. Nu, no, dar nu cape în clonă, witch-ul. What? Era clona prea mică. Ce fac acum? Așa. Nu știu. Dăm ăsta. Băi, cam greu. Nu știu ce să fac. E mult prea complicat. Punem un golem aici. Ok, și punem un Inferno Tower să se ocupe de ăștia. Oh my god, e oribil meciul ăsta, frate. Mi-a murit ambii golemi. Oh my god, nu pot să cred. Nu mai știu, frate, ce aș putea să pun. Deci tipul ăsta mă atacă foarte bine. Dar trebuie să-i pun un gol. Bă, frate, dar totuși. Hai, zep aici. Asta zic. Ok. E pierdut meciul. Da. Ok, nu am avut niște meciuri extraordinare, dar cred că am câștigat unul, nu? Zi-mi, te rog, că măcar unul am câștigat. Defeat, victory, asta când? Am avut un victory cu aia atunci cu bandita. Da. Cam asta așa episod de Clash Royale. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe acel ton de like. Eu am fost Gami, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa!